Salutare frate și bine v-am găsit la un nou episod de Brawl Stars. Acum am așteptat, v-am promis că o să aștept până astăzi. Am întârziat cu filmatul. Să vedem ce star pot să ne pice. Să pice ceva bulvar. Da, ce bine mi-a picat. Tare rău. O să dăm aici. Sper să câștig. Așteptăm să se încarce. Mă mir care acum nu văd niciun shade. Îi spate 3 hituri, 4. Gata, spart. Trebuie să mor. Nu folosesc încă hituri, că am văzut că e bine. Dar dă-i că e destul de bine de mult. Aștept, să vedem ce se întâmplă. Yes! Așa, o dăm cu Shelly. Cu Shelly-nuța. Vreau să fac la 10 de să fac, am 10.300. Hai să o găsi pe Shelly. Dacă să dau superul. Dacă nu poate lovi, eu stau superul. Am câștigat și meciul ăsta. E ca de obicei. Câștigăm orice meci. Nu chiar orice meci. Să dăm acolo. Stați puțin. A dat cu 2 ochi. Trebuie să fiu atent când dau doar cu 1. 2 cu 2, 2. 2 cu 2. 2 cu 2. 2 cu 2. 2 cu 2. Așteptăm. Încă așteptăm. Încă 2. Trebuie să dai doar dintr-un ochi. What the fuck? Sper să pici o mitică sau o legendară. What the fuck? Prima mitică de pe episoadele mele. Să vedem ce ne pică. 500 coiși. Bine. Decât deloc, mai bine așa. Mai bine așa decât deloc. Dar nu-mi vine să cred. Am picat mitică, putea să pice legendară. Deci facem așa, de acum, după ce clipește de 3 ori, apăsăm. Așteptăm. Nu, mă, m-a spart și că e mai bun ca mine. Are level mai mare. Mă mir că deja l-am băgat în 200 de trofee. Stați puțin să văd unde primesc star drop. Când primesc la ce... Mamă... Să vedem ceva quest-uri. Am 5 quest-uri. Să văd când o să primesc... Trebuie să câștigăm încă 3 runde. O să joc tot solo showdown. Că la solo showdown e bine. Aștept să pornească meciul. Da, este... Sunt 6 shade în toate și 4 oameni normali. Pe care erau 6 să mă dea cu el primul. I-am dat și damage. L-am spart pe El Primo. Uite-l pe shade, apropo. Încă un shade.
E plin de shade pe aici. Nu, bă, m-a spart din 2 hituri. Nu cred că m-a spart din 2 hituri. Măcar aici plus 2 decât minus. Dar vreau niște star drop-uri. Încerc astăzi să joc. O să joc Knock 5v5 cu Shade. Că e bun Shade. Că altfel nu l-alegeam pe Shade. Mamă. Să vedem. Mamă, Shade în echipa aia, până Shade în echipa. Acum era să fie aceeași brawler. Bă, ăsta e Nani și-l cheamă Edgar. Tare rău. Pe Grum, vrei să-l sparg? Nu, bă, m-a spart. Cred că acum o să mă uit pe Jojo Kishi. Edgar cred că o să moară. Stai, nu te să moară. Stați puțin. Ciudat. Mie mi-apare Chievie Giki. Din câte vedeți și voi. Mamă. Uite. Dar nu pot să dau spectate pe ea, nu știu de ce. Acum chiar nu mai pot să dau spectate pe ea. Dar Edgar e foarte... Aruncă-te, aruncă-te. Bine, bă, l-a spart. Acum Grum, mamă, am pierdut primul meci. Nu, bă, a murit. Al doilea, cred. Acum sper că... Da, acum pot să dau pe Anton. Cred că o să-i dau ce... Bă, a murit Edgar, acum sute ca și morți. Pentru că a murit Edgar. Nu mai sute ca și morți. Nu, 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 nu. Păi ăsta, vede câte viață mai are. Ne-am dus meciul ăsta. L-am pierdut pe ăsta. Următor Jeca. What the fuck? Nu, bă, și-a dat super mult. Mamă, Jessie versus Checky. O bate. O bate pentru că ea are doar două. Mamă, o sparge. Așteptăm să iasă. Uite Jackie pe ea. Ai grijă că dacă îți dă damage mult, ești ca și moartă. Și-a folosit gadgetul, mamă, să se plimbă limba în gură cât e proastă. Bine, runda decisivă. Ori câștigă ei, ori câștigăm noi. Ba, am fost omorât primul acum. Bine. Nu, bă, unde e Anton? Iar nu mai pot să schimb pe nimeni. În sfârșit, Anton. Dar de ce mă schimbă de pe Anton? Nu că dau ca disperatul. Nu, bă, a rămas Edgar și Anton. În sfârșit am pot să dau și pe Anton. Versus ăsta, Jackie, mamă, dar de ce mă tot teleportează? Pierde meciul ăsta, nu! De ce trebuie să-l pierde mereu? La 5v5? Nu, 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 nu. Ce fac, mă?
Nu, îi spara. Ne bate. Nu, bă, nu! A rămas doar Ghel. Unde Anton? Că am spus că-i dau cerere la saplă. Și codul ăsta. Fă bun. Ei, am mai primit încă 200. Să vedem. Bun, 748 acum. Of, acum n-ai să fac. Încă nu s-a băgat skin-ul. Pe șade. Să verificăm. Asta ar fi tare. Dar stați puțin, că vreau să caut unul cu 29 de gemuri. Unul la 29 de gemuri. Stați puțin să văd ceva, un skin la 29 de gemuri. Skin pe Hank este la 29 de gemuri. E perfect. Pot să-mi cumpăr skinul pe Shake când se lansează. Este la, pentru că am 450, poate să am mai multe blinguri până atunci. Deja, din păcate n-am reușit să țin asta pentru că mi-a apărut. A dat seama că am mai jucat și eu pe lângă. Arogantion urat. O să dăm încă un meci. Sper să-l câștig meciul ăsta de 5v5. Măcar meciul ăsta să-l câștig. Nu am putut câștiga. Așteptăm. Mamă, are Global Feminist. Nu. Bă, dar nu-i drept. Câteodată e și drept pentru că pot să dau prin perere și nu. Opa, Rick a fost mort. Nu dau pe că văd că are deja 7000 ceva. Yes. Nu. Sper să nu mor. Pentru că are reușit deja să facem 2 kill-uri cei. Stai, 3. Următor, tot și bravo. Bă, n-are voie că faci n-are de acolo. O să dau pe rosa. Nu mai dau. Pot să dau liniștit. Am văzut că are putere de apă. Nu mai dau. Bă, și avea superul meu, de ce nu place? Nu e bine. Să nu se face viață, să-mi dau superul. Să-ți evităm să mă fie cu bunul de apă. L-a uitat că eu vom merge pe apă. Superul. Nu cu superul, că pot nu merge pe apă. Vreau să sparg. Nu l-am spart și a murit. Mama are hypercharge. Care văd doar Lucas. De ce-i da roșu și asta e singura care mi-a rămas în viață. Versus 3. Doamne. Acum 2. Acum 1. Stai mă, ce te bagi așa, bă, Rosa? O reușit de Eden, de mă duc. Nu, bă, ce aproape era să calcă păcate. Nu știu dacă se cheamă. Toate la fel, Messi și Mendy. Dar dă-i pe ea ce nu vezi. Că nu poți să dă-i pentru că, uite, mai are 14 miliarde.
O dat superul. Și-a mai dat pe naiba superul, că asta e runda decisivă. Te-ai dat asta în dosul. Dau așa. Deci, am rămas doar eu cu șef și Mandy. Nu e bine. Nu. Să mor, nu știu, să mor dacă nu mine. Eu ce să mă apăr, cumva. Să văd dacă reușesc cumva să o sparg în data aia. Bă, bă, pe gata. Nu mai e posibil, chiar nu mai e posibil să combat. Ce-ați făcut pe noi? Nu mai pot să bag de ea și mor. Nu mai pot să bag de ea și mor. Nu, bă, a pierdut și meciul ăsta. Nu vine să cred. Nu vine să cred. Dar ești mică. Ok. Asta e ultimul meci pe care o să-l dau. Bounty. La Bounty nu te aplice. Dar Power Limiter. Ok, hai să așteptăm. Ok, așteptăm să mergi. Trebuie să câștigăm ăsta. A făcut deja kill, 2 kill-uri, avem deja 4 înaintea lor. Nu mai suntem înaintea lor, că erau 5. Deci ce trebuie să fac? Oare să dau superul? Să dau super aici? Nu, bă, e 6 la 11. E s-a dat damage. Avem 9. Nu, bă, m-a spart. Și la ce l-a trebuit pe Clancy? Nu, bă, ne-au spart și m-am. Nu uitați acolo de like și subscribe, ne revedem data viitoare. Și pa, și pa!